Cine mă sună de portal? Taci, taci. Salutare tuturor, numele este Mihai, ce nu jucăm mai o mapă de Minecraft. Făcută de Ralu. Bă, Raul, ce e făcut de mine? I-am pus shader, băieții. Ăsta nu îl pun eu prea ștel. Bă, dar unde sunteți? uitați-vă la portalul spre Nedăraș. Ia cum arată la mine. De care portal? L-arat. Wow. Stai, bă. Trebuie să intru și eu Nether. Nu știu. Vezi, Mihala. Wow. Mie mi-e colorat când mă teleportez, face un... Bă, mereu când intră cineva de Nether. Ia ce văd? Mine. Mereu când fiecare intră Nether. Uite ce mi-e cum e Nether-ul. Deci că putem să spargem ăsta cu... Dracu are. Bă, uitați în gură. Că de nu dăm report. Îți place la aici? Gata, mă duc. I'm Frankenstein! Au! Sorry! Băi, noi te ne-am costumat. Dile, puștu, bă, țigane. Au! Băi, mă duc afară. Și Bă, eu. stai, nu. Op! Oare la mine mă arăt plăce? Am dus o, da, mă, ieși. Eu n-am ieșit din Nether. Că tu dai în obsidian. Nu mere! Ia. Zuflege. Mie mi s-a blocat la building train. Ce mie? Ești Nether? Nu. Nu. Mi-a provocat. Gata, nu mi s-a mai blocat. Ai, eu nu am. Nici mie. Drag. Deci alături de Raluca. Ralu. De mine. Ralu, sărim în piș. Cine? Da, hai. Dacă vin și eu. Hai, let's do it. Din casa ta sărim. Urcă pe acoperiș. Pe acoperiș, pe acoperiș, pe acoperiș, pe acoperiș. Dar nu s-ar fără mine. Ce ușa morții am. Ce ușa morții. De nu? De ce te uzi? Cum ai zis că ce ușa morții am? Băi! Aici, faci 3, 2, 1 și... Mereu îmi provocat la... Dar nu mai suntem în Nether. Ralu, hai să nasăm. Dau un overload. Hai să nasăm. Ce e ăla? Adică în lumea normală. Hai să nasăm. Păm, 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 Bă, dar al Nether nu avem. Mai imaginați. Eu cum bazez, uite de la mine. Uite de la mine, uite de la mine. Bă, dar nu fața mea e nesim. Oh, mă scap la baie. Pa, fug înainte. Mi-a arsat barca acolo. Mi-a simțit-o. Lasă-mi barca aici. Vrei să-mi dai boost? Băi, fuck! E baia mea. Bă, că ai făcut-o, dar mă rog. Yeah! Da, ce? Vezi că... Nu apagă, mă rog. Eu știu că am ascunsa. Știu că am ascunsa. Ai mâncat fasole. Ralu, intră în barcuță. Eu deja la mal unde sunt. Intră în barcă. Sunt la mal. Intră în barcă. E că îs eu la mai imediat. Nu m-ați nici că am ascunsa. Ralu bagă. Ba nu, el bagă. El care el? Raul. Raulică. Nu mă joc. De ce te mai joci? Pentru că ești copac? Pentru că tu bagi. Eu nu mă joc. Mă joc mai imediat, nu știu probabil. E glumă. Nu, nici că m-a dat ascunsa. Eu cu tine? Da. Stai un pic să mi-am niște cele. Ce dracu, tot mi se încarcă și... Bă, nu mai de la Ia ce văd! Asta era Ralu că vin. Unde băgăm? Dar numai pe aici prin casă. Nu! Prin casă și pe afară puțin, dar nu chiar foarte departe. Bine? Ia aici. Ia, pe nisip. Aici unde sunt eu. Nu. Da, unde băgăm? Hai aici cu mine, ia aici. Unde băgăm? Ia te văd. Pun un bloc. Să pun un bloc aici să vezi? Stai la movie eu și acolo. Hai că vin și eu. Oh, ce porcușori faini mi-arată mie. Să văd. Ce porcușori. Sunt normal. Eu mă...
Dar pun aici un bloc să știți. Haide! Bine. Vezi că număr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 până la 20, 14, Până la 50, până la 20. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, Gata! ok, până la 40. Și gata, loc 4, apoi pe și mai. La mine, poți dă-ți și shift-ul. Mami. Am văzut că ai avut shift-ul. Nu l-am avut, mă. Nu, adică nu l-ai avut, dar... Da, mă rog, nu mă înțeleg. N-am vrut să te lovesc, am vrut să mă tăpui pe tine sau ce what the fuck. Pigu, au și Pigu. Vezi că într-un portal este un pic zombie. Na, unde ca să mă duc să număr? Numărăm? E aici unde am pus un bloc la casa ta. Sau la mea. La mea. Ba nu, la ta. Da, la mea. Acum ochii încheici cu shift-ul? Da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Să-mi zici când ești gata. Bine. Poate mai bine fără la acum. 16, 17, 18. O, veni Raul, el bagă. Adu-te de aici. Ralu. Ce? Am terminat. Na, unde? Hai. Fii atent, mă, ce lag. Nu, dar Raul bagă, să știi. Eu nu mai bag, eu am Hai, lag. Ralu, numără. Dar am lag. Uite ce mă, ce mi-apare. Uite, de tot așa mi-apare. Să mor eu din nou. Ralu, eu te tăbet. Eu mă ascund de Raul. A tu bagi, Ralu. Eu am ieșit. Hai, găsește-mă. Mă rog. Am intrat în Nether. Da. Ia uite ce unde eram ascuns. Da, oricum. Te că intru și eu în Nether. Da, eu am ieșit. Ești în Nether. Ok, eu fac niște lente. Eu le pun Iar m-am blocat. Să văd. Ia-te. Ce? How do Nu știu din unde. Eu știu mai mult. Bravo. Da, nu mai vreau. Nu mă jucam lag. De ce nu? Ralu, noapte Dar bună. ce are și jocul? La mine e jocul. Ralu, noapte bună. Bă, vreau să-i drac, el uit pe porc. Porcule, hai casă la mine să-i distrăm. Numai dacă e să uit. Hai, Ralu, Numai dacă se Ralu, schimbă. pune-te să te culci. Nu, Da, eu mă... Cum arăt? Foarte șmecher. eu numai Eu dacă... cum arăt în ăsta de clipper? Hai să-mi fac... Gata. Hai să... Dața, să-mi fac unelte. Eu fac ceai. Așa. Hai, da, eu fac clătite. Cum faci să plătiți? Foarte simplu. Fac cu hack-ul. Vede în frigider. Eu avem și frigider, dacă vrei să știi. Pun o scurtă pauză ca să-mi fac uneltele. Că pun pauză ca să nu mă plictisesc. Bun, toată lumea am revenit. 3, 4, 5, 6, până la cât? 60. 8, 8, 9, Să până când zicem noi gata. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48, 49, 50, Gata, ai terminat. Caută-ne. Este să cu zi. Dă-i la mă. Îl ai? Ce mă arăt? mă, stați. N-am să ne niciodată. O problem, hei, am văzut numele. Ați eu. Gata.
Dar n-avem shift pus. Da, Sigur. dar îl avem pus. Atunci nu mi-ai văzut numele. Îmi pare rău, lume, că nu vedeți bicea de la ce să fac. Lai, văd. Nu se vede la tine. Știu că Știu asta. e tu nivel 20. Nu știu. Ce faci la tine așa colorat? L-am văzut. Trebuie să mergi să... Lag. Lag. Deci Nu, ce scuipăl. eu nu mai joc, e lag. Dar eu loc. Am ieșit. Păi, Raul! Dar am ieșit. Am scăpat, am câștigat, la. Păi, Raul. Am ieșit, că e lag. Eu nu ies până nu mi-arată că ai ieșit. Ai ieșit? Nu știu. Eu uite-te, ia. Eu ieșit. Yes. Fug să descurc. Sorry, Raul. Raul. Bă, nu mai pot ieși! What? Bă, nu s-a blocat! Da, cu și... Nu mai pot ieși eu așa. Așa e. Oh, cum știu că e? Trebuie să fie casă. Pentru că ești, Raul, te abonezi la mine la canal, te rog. Ralu, Ce mă răză normal și YouTube. Ralu, Da. te abonezi la mine pe canal, te rog. Bun, toată lumea, cam la acest episod, nu uitați să apăsați chiar butonul de like și ne vedem în data viitoare. Eu sunt Mihai și cam de acest episod, pa, pa.